În altă ordine de idei, aș dori să folosesc această ocazie pentru a discuta despre situația din Republica Moldova. Pentru oamenii întreprinzători, piața din Moldova reprezintă un adevărat clondiche. Însă, selecția de recuperatoare este limitată, iar prețurile sunt exorbitante, fără existența unei concurențe asemenea celei din Ucraina. Acestea sunt concluziile cercetărilor noastre recente. Colaborez deja cu parteneri din Moldova și la modul general sunt la curent cu ceea ce vorbesc. În cazul în care sunteți interesat, pot discuta toate detaliile prin corespondență. Sistemele de recuperare, miniaturizate și autonome de alimentare și eliminare a energiei contribuie la economisirea acesteia. Sunt compacte, ușor de utilizat și eficiente. Spațiile împachetate cu fibră de sticlă și sere, așa cum se întâmplă adesea astăzi, suferă de umiditate ridicată, ciuperci, miros neplăcut, au nevoie acută de astfel de stații de ventilație și climatizare. Recuperatoarele costă mai puțin decât aparatele de aer condiționat, știm cu toții. În orice țară există multe cereri de ofertă pentru aceste echipamente. Aceasta este o nouă oportunitate în domeniul ventilației, cu potențial pentru dezvoltarea unei afaceri. Depinde de ambiția individuală. Sunt un antreprenor privat, înregistrat oficial și locuiesc în Ucraina. Am contracte cu mai mulți mari producători europeni de echipamente de ventilație, iar eu sunt reprezentantul original al acestor produse. Pot oferi practic orice produse de ventilație pentru toți. Discutăm acum despre recuperatoare. Ofer moldovenilor oportunitatea de a achiziționa recuperatoare de la mine la prețurile în gros din Ucraina, mult mai mici decât cele din Moldova. Este foarte avantajos. Livrarea din Ucraina este gratuită. Marfa durează aproximativ 5 zile. Documentele sunt în regulă. Nu aveți nimic de riscat. Livrarea este asigurată prin serviciul Nova Posta la adresa specificată, fie prin curierat, fie la una din multiplele sucursale din toată Republica Moldova. Fără probleme pot vinde un recuperator. Sunt dispus să vând sute, indiferent de numărul de clienți. Astăzi veți achiziționa unul și, după ce veți înțelege cum funcționează, veți lua mai multe. Ofer consultații gratuite, răspund la toate întrebările, ofer garanție și service. Îmi place să dezvolt relații de afaceri bazate pe sinceritate, încredere și respect cu clienții și partenerii mei. Pe site-ul oficial puteți găsi produsele în sine, datele noastre de înregistrare, articole despre recuperare. Apropo, acolo există și tutoriale audio, care vă vor ajuta să înțelegeți cum puteți alege un recuperator. Pe site-ul nostru secundar, ce funcționează pe cea mai mare piață ucraineană, oricine poate explora o selecție vastă de produse. Nu ratați această șansă, prieteni! Natura pieței este astfel încât cel care acționează la timp culege cele mai mari beneficii. Comunicăm non-stop 7 zile din 7 prin Viber, Telegram, WhatsApp și telefon mobil. Contactați-ne, vom ajuta!